Deci, cum eu nu prefer fotografia, trecem la elemente filmate și vedem ce se întâmplă aici. Grăsuțul e în pregătire cu toate cele. Ce e pe masă e pericol. Trebuia să tăiată? Nu! Deci, drăguților, sărbătorile de Paște au început. Pusuri, pusuri, vă pupăm și vi le dorim luminate alături de cei dragi. Acolo, să mai... Are vedeți acolo cu chestiile astea care cau și noi. Ceva galben și goale. Da. Deci, deja se pregătește aici ceva, Neluțu, da? Ordin? Poftim? Ordin? Ia vino și gustă de aici. Mi-e și frică, dar mă dau aproape, așa că Aoleu. trebuie să renunț la îndeleniciri, nu înainte de a vedea cu ce se ocupă Sorela. Ia. O fi, o fi. Pusuri, pusuri. Ia uite. Sunt țevile, dar... Le-am pus în pământ aici, dar... Dar numai puse așa. Să le pun cu niște șuruburi. Cu ce? Așa. Nu, ca să explicăm pentru posteritate. În altă parte. A zburat cortul în puii mei. Ne-a lăsat desculți în iarbă. Aruncă-i peste cap. Oh, păi, da, să vedem ce avem. Aici e cu băutul. Acolo nu mai e. Pusuri, pusuri. Zine pentru posteritate, Neluțu, ce s-a întâmplat cu timerul de la friptură, că am terminat-o cu acoperișul. L-am pus. Deci, Neluțu, cu timerul de la friptură, zine. Ajuns la termenul Așa, așa. și s-a oprit. Al dracu timerul ăsta. Și noi am rămas cu masa aici și am privelit. Eu duci pe mătușa. Tu ce faci, mămică, acolo? Băi, eu nu știu cum ajungem la slujbă, dar om ajunge noi într-un fel oarecare. Întrebarea ce ne tulbură pe toți este cum rezolvăm cu ansamblarea cortului. Răspunsul... Ia câte răspunsul e aici. Peștera lui Aladin. Cu ditati. Ditati. Deci, toți negoieștii plus ciucă, Icișa, SOS, dați-ne și nouă un semn de viață. Ce punem aici? Să sudăm? Să punem bomba atomică sau ce? Pusuri, pusuri, sărbători de poveste. Și acum mândria națiunii. Ce ziceți? Cortul redivivus. Așa, vrem să nu facem isolație. Exact, ne bate soarele în cap după ce am consumat ce? Multe cărnuri, brânzeturi, ceaiuri, alea. Sau poate, eu știu, poate latura asta să fi prins, să uite vecinii la noastră. Lasă că n-avem noi treabă cu vecinii. Ce treabă avem noi cu vecinii? Și Mișa a contribuit cu holșuruburile. Și cu asta vă pupăm și cu Fion. Și vă dorim sărbători fericite. Pusuri, pusuri la familia. Neluțu? La mulți ani, La sănătate. mulți ani, pusuri, pusuri. Încercăm să vedem dacă este bine. Și 10, 9, 8, mă, o fi bine? 7, 6, 5, 4, 3. Gărgă face bine? Sau bubuie ceva pe aici? S-a încălzit puțin? S-a încălzit puțin, tai. Ia. Avem altceva. A, păi așa, mă. Gata. Un aparat de sudură avea soria aia de aprins. Și, atențiune națiune, să procedem. Avem treburi de... Atențion! Se zice că este dânsul dumnealui tortul.
Nu știu dacă ați văzut Foarte bine arată. domnișoare, doamnelor și domnilor, ce scrie pe el. Dacă nu, vă luminăm. La familia. La familia. Deci. Virtute! Băi, Doamne ajută să ne trăiți la familia oriunde ai fi, petrecere frumoasă și ce dragi aproape. Pusuri. Bună dimineața la familia. Confruntarea titanilor, adică tălea, și vă rog să vă exprimați cine credeți că... Spuneți bună dimineața la familia. Dimineața. Și acum întrebarea secolului este, drăguților, cine credeți că a câștigat confruntarea la ciocnitul ouălelor? Greșit, nu ați ghicit. Însă pot să arăt care este campionul, deocamdată. După cum vedeți, sorry, ușurel, acela este, deci Fimeo ăla e. Să-l orientăm așa ca să-i dăm și satisfacții lui șefa. O, drăguț Adică de tot. tălea. Drăguț de tot, ce mai? Deci, în ideea în care și voi aveți campioni, ca între campioni, noi vă dorim o zi frumoasă și sărbătoare frumoasă. Doamne ajută, pusuri la familie. Continuă. Mai cu bine. Hai! Cristo s-a înviat. Mai ciocănit. Păi ce era de așteptat altceva? Eu vreau să Ia. mănânc, hai. Ia cine da să-l mănânci tu? Da, ia. Nu că mai... Ia cu altul, ia cu altul. Ia-l pe ăsta, tu să-l mănânci. Cine? Eu nu Dar mai tu nu mai vrei? nu mai vreau. Păi mai ia. Uite, mai avem Uite, o să spart De la Zbaros, campionul Rodin. da? Păi și tu, uite, Deci, păi intră campionul la sfârșit, intră. Deci, adică tălea să priceapă toată lumea că dacă cine nu s-a gândit la o videl Nu vrea ratează. să piardă. Și să-l ușurel. Gata. Cine a câștigat până acum? Eu. A? Hai. Garga. Hai, Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Am dat pe parte. Deci nu cunoști. Hai încă unul, că să mănânc și eu ceva. Păi uite, ăsta care l-ai câștigat. Hai, nu mai dăm E unul. mică la nu. Hai. Vrei să mănânci? Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Na, hai că acum ți-am dat. Mănânci și tu, nu? Băi, nu! E de la... Deci ouăle de la tine. Ia uite. Băi, deci asta e culmea. Dar eu nu înțeleg de unde valul ăsta de entuziasm când campionul a fost rupt. Pusuri la familie. Băi, pâine neagră, adică tălea. E, oameni buni, așa o ducem noi. Greu. Pusuri, zi frumoasă.